mă bucur foarte mult că eforturile mele de a sensibiliza partenerii externi dau roade. Uh-huh. Scuzați-mi lipsa de modestie. Dar cred că deja nu trebuie să mai fiți modest, domnule, stați. Hai, Doamne. Nu. Înțeleg, dar scuzați-mi lipsa de modestie, dar iată ieșirea în spațiul public de ceva timp, de o lună de zile, nu-i mai mult. O lună și câteva zile. Face ca partenerii noștri externi să aplece urechea mai mult și mai mult la ce li se spune. Și asta e un lucru foarte, foarte bun. Este bine că în studioul dumneavoastră vin și alți oameni decât cei care merg la studiourile de la televiziunile de mainstream. Este foarte important. Dacă li se pare celor de la guvernare că i-au convins pe partenerii externi că doar ei sunt cei care pot guverna Republica Moldova, se înșală. Iată, încetul cu încetul, străinătatea începe să înțeleagă că există alternativă în Republica Moldova. Uh-huh. Începe să înțeleagă că au greșit când au pus miză doar pe numita Maia Sandu, care i-a torpilat de fiecare dată, i-a inundat cu tot felul de mesaje împotriva celorlalți, a pârjolit totul în jurul partidul ei și a ei, nu mai există opoziție și a considerat în permanență că gata, s-au văzut cu sacii în căruță și pot sta liniștiți. Știți cum se întâmplă ca în business, atunci când tu nu ai competiție, se acumulează și la un moment se produce o implozie. Dacă acest lucru nu s-a întâmplat încă în partidul lor, uitați-vă cum se întâmplă în cadrul instituțiilor. Că acolo s-au împărțit între tabere partidul. Păi stați un pic, dar nu de tot. Mai durează până se va produce ceva serios. Uh-huh. Dar uitați-vă cum instituțiile procedează. Avem niște instituții foarte și foarte slabe, dar știți de ce? Pentru că avem un președinte foarte slab. Pentru că avem un președinte care nu acceptă ca în fruntea instituțiilor astea să vină oameni de calitate. Nu neapărat din partidul său. Să vină oameni de calitate din țară. Da, să-i aducă și pe cei din străinătate, dar în anumite funcții, nu neapărat în funcțiile de vârf. Pentru că se transmite și un mesaj. Oamenii spun, domnule, dar de ce aș mai rămâne eu aici dacă nu am șansa să mă ridic pe scară ierarhică, spre exemplu, de la un consilier în Ministerul de Externe, să ajung și eu un ministru de externe într-o bună zi, sau măcar un ambasador. Păi dacă ăștia își pun tot neamurile, verii, verișoarele și așa mai departe. Înțelegeți?